versetul 3 până la versetul 8. Cuvântul lui Dumnezeu spune: după patima lui, i s-a înfățișat viu prin multe dovezi, arătându-li se deseori timp de 40 de zile și vorbind cu ei despre lucrurile privitoare la Împărăția lui Dumnezeu. Pe când se afla cu ei, le-a poruncit să nu se depărteze de Ierusalim, ci să aștepte acolo făgăduința Tatălui, pe care le-a zis el: ați auzit-o de la mine. Căci Ioan a botezat cu apă, dar voi, nu după multe zile, veți fi botezați cu Duhul Sfânt. Deci apostolii, când erau strânși la oaltă, l-au întrebat: Doamne, în vremea aceasta ai de gând să așezi din nou Împărăția lui Israel? El le-a răspuns: nu este treaba voastră să știți vremurile sau soroacele. Pe acestea Tatăl le-a păstrat sub stăpânirea sa. Și voi veți primi o putere când se va pogorî Duhul Sfânt peste voi. Și veți fi martori în Ierusalim, în toată Iudeea, în Samaria și până la marginile pământului. Aș vrea să rămânem în picioare și să avem un scurt moment de rugăciune. Însă aș vrea să facem ceva diferit în dimineața aceasta. În primul rând îmi cer scuze celor care ați venit la noi membri. Astăzi trebuia să înceapă clasa de noi membri și am luat pentru săptămâna viitoare. Am venit la biserică pentru că credem că Cuvântul lui Dumnezeu este viu și lucrător și are putere. Adevărat? Credem cu adevărat acest lucru. Dar vrea ca Cuvântul lui Dumnezeu să schimbe viața noastră. De aceea v-aș ruga pe fiecare dintre voi, o să oprești imaginea deocamdată. Nu vreau să distragem atenția acolo. Aș vrea pe fiecare dintre voi să luați de mână pe cel ce stă lângă voi. Fiecare să țină pe cineva de mână. Nimeni să nu stea singur. Veneam eu acolo. Și vreau să ne rugăm pentru persoana care este lângă tine. Vreau ca înainte să deschidem Cuvântul lui Dumnezeu, să ne rugăm în liniște, acolo unde stăm, pentru cel care este lângă noi. Și să ne rugăm ca Dumnezeu să deschidă inima noastră în așa fel, încât acest cuvânt să aibă putere. Încât acest cuvânt să schimbe toată adevărat, să nu fie doar o altă predică, după care vom pleca de aici, vom vedea de masă și de viața noastră în continuare. Ci fie ca acest mesaj să schimbe viața ta. Să schimbe viața celor de lângă tine. Tată Ceresc, venim înaintea ta. Și, Doamne, credem că cuvântul Tău are putere. Și, Doamne, chiar atunci când poate nu vedem această putere la lucru. Chiar atunci când poate suntem dezamăgiți sau suntem gata să capitulăm. Am vrea să vedem cuvântul Tău la lucru în viața noastră. Doamne, am vrea să lăsăm ca Duhul Tău pe care l-ai promis, pe l-ai pus în inima noastră, Doamne, să intervină în familiile noastre, în viața noastră, în familia fratelui meu Bogdan, Andreea, Mara, în familia mea, Doamne. Vrem să lucrezi. În familiile care, în biserica noastră, Doamne, sunt pe care să se destrame. În familiile în care este nevoie de dragoste, de iertare. Doamne, nu lăsa pe cel rău să se bucure, să distrugă de ceea ce Tu ai unit. Fie ca voia Ta să se facă cu acest cuvânt. Și fie ca să ne deschizi ochii inimii în dimineața aceasta. Să înțelegem ce avem de făcut și să luăm deciziile corecte. Dă-ne înțelepciunea aceasta. Amin. Să ocupăm locul. Cred din toată inima că Dumnezeu are un plan deosebit cu trupul acestei biserici. Să aducem aminte că biserica nu sunt aceste ziduri, ci biserica suntem noi. Și atunci când problemele încep să apară și se intensifică între noi, în relațiile pe care le avem, în
înseamnă că cel rău vrea să distrugă, are un plan să distrugă ceea ce Dumnezeu dorește să facă aici. Am luat decizia ca anul acesta să ne apropiem mai mult de Dumnezeu. Dar atunci când ne apropiem de Dumnezeu, care Ieremia spune că este ca un foc care mistuie, Dumnezeu va arde tot ce este necurat în noi. Dumnezeu va curăți tot ce este necurat în noi. De multe ori acest proces este dureros. De multe ori vom fi puși în situația de a aplica cuvântul lui Dumnezeu. De la nivel de teorie, la nivel de practică. Este foarte posibil să știm multe lucruri despre Dumnezeu, dar nu înseamnă că știm cu adevărat că îl cunoaștem pe Dumnezeu. Mesajul din dimineața asta l-am intitulat Mișcă-te sau mori. Poate sună un pic dur. Înainte să continui, aș vrea să vedem cine este aici. Ați venit la biserica aceasta, poate este prima oară că ați venit astăzi, dar ați venit în ultimii 10 ani. Să ridicați o mână. În ultimii 10 ani ați venit la biserica aceasta. Deci nu ați fost aici acum 11 ani, da? Acum 10 ani. Deci înseamnă că n-ați auzit mesajul ăsta, că l-am mai predicat toată. Cu o altă formă. În orice caz, pentru cei care poate ați auzit sau se va părea că seamănă cu ceva ce s-a auzit în trecut, nu obișnuiesc să predic niciodată un mesaj de două ori. Dar Dumnezeu mi-a pus pe inimă acest mesaj și aceste cuvinte, mișcă-te sau mori, sunt cuvintele unei doamne pe care poporul negru o consideră ca un fel de Moise al poporului lor. Este o fostă sclavă care a încercat să evadeze, de fapt, a și reușit, dar a fugit de pe plantația pe care era sclavă împreună cu cei 4 frați ai ei. Și înainte să iasă de pe plantație, mai aveau aproape aproximativ 1 kilometru să iasă de pe această plantație, cei 4 frați ai ei au ales să se întoarcă înapoi. Să se întoarcă la stăpânul lor. Ea a reușit să evadeze și nu numai că a fugit, dar când și-a dat seama cât de rău erau tratați sclavii și cum era libertatea, a început să meargă înapoi pe acea plantație și pe multe alte plantații și să elibereze alți oameni din sclavie. Heretam mă spune la un moment dat, am eliberat sute de sclavi și aș fi eliberat mii, doar dacă aceștia ar fi știut cu adevărat că sunt sclavi. Ea obișnuia să poartă un pistol la ea atunci când mergea să scoată pe acești oameni de pe plantații. Și pistolul acesta nu era pentru cei care i-ar fi căutat, pentru stăpânii care ar fi venit să-i caute, să-i aducă înapoi pe plantație, ci era pentru acei sclavi care la un moment dat, pentru că își pierdeau cumpătul, pentru că oboseau, doreau să se întoarcă la stăpânul lor. Și în acele momente, această femeie îndrepta pistolul spre acei oameni și spunea, mișcă-te sau mori. Du-te mai departe sau mori. Mai fă încă un pas pe eliberare sau mori în drum spre această libertate. Poate veți spune de ce predicăm din istoria, știu, poporului american sau poporului negru, dar este un moment în viața poporului Israel, când chiar Dumnezeu i-a scos din Egipt, oamenii realizează că sunt urmăriți de Faraon și spun, vrem să ne întoarcem înapoi. Era mai bine decât în Egipt. Nu ne mai place să fim liberi. Și în acel moment, Dumnezeu le spune, mișcă-te sau mori. În Numeri, dacă tot să vreau cu mine, doar pentru un moment, în Numeri, capitolul 14, în versetul 4, versetul 1 spune, toată adunarea a ridicat glasul și a început să țipe și poporul a plâns în noaptea aceea. Versetul 4 spune, și au zis unul către altul, să ne alegem o căpetenie și să ne întoarcem în Egipt. Deși Dumnezeu îi liberase din robie, îi scosese de sub puterea lui Faraon, oamenii aceștia, poporul lui Dumnezeu, spune, nu, credem că era mai bine în Egipt. Este rău, dar este mai rău fără rău. Este mai bine, suntem eliberați, dar parcă mai bine era în Egipt. Anul acesta am hotărât să avansăm, să ne apropiem mai mult de Dumnezeu, să facem încă un pas, să-L cunoaștem mai mult pe El. Ne-am uitat niște numele lui Dumnezeu. Ne-am uitat la măreția lui Dumnezeu. Unde ești tu astăzi față de Dumnezeu? Care este situația în care te afli astăzi? Aveți acolo o poză. Nu știu de clar se vede. Este o hartă a pământului cunoscut înainte să cunoască întreaga lume. Este o hartă făcută de cartografii europeni înainte să înțeleagă că pământul este rotund. Pentru că putem trăi
sub același cer și totuși să avem orizonturi diferite. Oamenii aceștia nu înțelegeau că Pământul este rotund, pentru că nu știau ce este dincolo de apă. Și atunci au desenat un pământ plat, care la un moment dat este mărginit și dincolo de acele ape, ale necunoscutului, erau niște balauri, niște dragoni. Și s-au limitat în această cutie. Nimeni nu va putea merge mai departe. Pentru că la un moment dat pământul se termină și corările noastre vor cădea în neant. Acesta este ceea ce au cunoscut sau ceea ce au crezut. Este cutiuța în care cartografii europeni gândeau. Și este posibil să fi început și anul acesta cu aceeași cutiuță cu care te-ai obișnuit în ultimii 10 ani. Și este interesant că dacă ne-am creat o anumită cutiuță, suntem condamnați să trăim în acest șablon al cărui arhitect suntem noi înșine și al cărui constructor suntem noi înșine. Viața pe care vom trăi anul acesta nu va putea merge dincolo de limitările pe care le-am impus. Dacă anul acesta nu vom fi gata să facem un pas mai departe de ceea ce cunoaștem, mai mult decât ne-am gândit, mai mult decât ne-am impus, vom trăi la fel și vom repeta anul trecut. Nu credeți că este momentul să avansăm anul acesta? Să ieșim din vechea noastră carapace. Este trist pentru că mulți dintre noi ne-am complăcut atât de mult în carapacea aceasta, în pătrățica aceasta, încât a devenit o zonă de confort. Ne obișnuim chiar și cu ceea ce ar trebui să ne deranjeze. Pentru că nu suntem gata să-L credem pe Dumnezeu pe cuvânt. La această biserică vi s-a dat nenumărate oportunități de a vă implica. Nenumărate posibilități de a crește. Ce vei face anul acesta? Vreau să te întreb. De ce ești aici? De ce ești în acest lucru? De ce crezi că Dumnezeu a călăuzit pașii tăi astăzi aici? Care este darul pe care Dumnezeu vrea să-l folosești în trupul acesta? Biblia spune că cu toții avem dar. Dumnezeu ne-a făcut diferiți. Slavă Domnului că suntem diferiți. Fiecare dintre noi are o lucrare în trupul acesta. Te întreb pe tine, care este lucrarea ta? Nu te întreb în ce ești implicat. Poate ești într-un loc unde, deși nu este darul tău, dar faci ceva și te simți frustrat, te simți obosit, te simți extenuat. Pentru că nu ești la locul la care trebuie să fii. Dar dacă Dumnezeu te-a adus în trupul acesta, Dumnezeu are o lucrare din partea ta pentru trupul Lui aici. Ai această libertate de ani de zile. Poate ți-ai făcut niște planuri pentru anul acesta. Ți-ai propus anumite lucruri pentru anul acesta. Mă întreb, ce ți-ai propus? Care e planul Dumnezeu pentru tine? Ce și-a propus Dumnezeu cu tine anul acesta? Știi? Poate ne-am făcut o listă cu care vrem să ne împlinim anul acesta. Este pe lista ta ce vrea Dumnezeu să facă cu tine anul acesta, în trupul acesta? Cum vrea Dumnezeu să te folosească? Lumea este sub conducerea lui Satan. Și dacă nu suntem atenți, ne va plasa în această cutiuță în care vom trăi confortabil, dar o viață neînsemnată. Vei repeta an de rândul aceeași istorisire pe care au repetat-o cei din poporul Israel. Dacă vă uitați în versetul 11, dacă sunteți în Numeri, capitolul 14, Biblia spune și Domnul a zis lui Moise: până când vă va nesovăti poporul acesta? Până când va crede el, până când nu va crede el în mine? Cu toate minunile pe care le fac în mijlocul lui. Până când? Până când îl vei nesovăti pe Dumnezeu? Oamenii aceștia care au fost eliberați, dar nu au trăit conform libertății pe care le-a dat Dumnezeu. Nu au trăit conform planului Dumnezeu. Aduceți aminte? V-am spus de multe ori, aceasta este cea mai sumbră imagine a istoriei, dar și a realității de astăzi. Sunt 600.000 de bărbați care sunt eliberați din robie, cu soțiile lor, cu familiile lor. Și scopul eliberării era să ajungă în Canaan. Câți au ajuns în Canaan? Câți au ajuns în locul acela promis în care curge lapte și miere? Și vorbesc despre Evanghelia Prosperității. Este locul pe care îl cucerești cu sabia ta. Nu este cerul. Canaanul este un loc pe pământ.
Este un loc în care erau uriași, în care trăiau uriași. Din toți acei oameni, 2 au intrat în Canaan. Restul creștinilor, restul fraților din biserică, au murit în pustiu. Uitați ce spune Dumnezeu în versetul 20. În același capitol. Spune, și Domnul a zis lui Moise, iert cum ai cerut. Dumnezeu a fost să distrugă în acel moment când s-au răzvătit. Dar Dumnezeu a spus, nu, iert cum ai cerut. Dar cât este adevărat că eu sunt viu și că slava Domnului va umplea tot pământul, atât este de adevărat că toți cei ce au văzut cu ochii lor slava mea și minunile pe care le-am făcut în Egipt și în pustie și totuși m-au ispitit de 10 ori acum și n-au ascultat glasul meu, toți aceia nu vor vedea țara pe care am jurat părinților lor că o voi dea, și anume toți ce m-au nesocotit, nu o vor vedea. Ce s-a întâmplat cu acești oameni? Am întrebat de cei care sunteți cel puțin de 10 ani aici. Biblia spune că de 10 ori m-au nesocotit. De 10 ori le-am dat ocazia asta. Dacă sunteți de 10 ani aici sau mai mult, înseamnă că aveți de mai mult timp ocazia de a vă implica cu ceva. Dar de 10 ori m-au nesocotit și zice, promit că vor cădea în pustie, niciodată nu vor vedea viața lor realizându-se. Scopul meu cu viața lor. Care este rolul tău aici? Poate nu vii în biserica aceasta. Care este rolul tău în biserica în care mergi? Cum vrea Dumnezeu să te folosească? Unul dintre noi am fost paralizați de teamă. Și nu putem merge mai departe în viață. Mai departe decât ne permit temerile noastre. Din păcate, necunoscutul ne limitează pe mulți dintre noi. Faptul că nu cunoaștem anumite lucruri. Faptul că nu știm. Faptul că va trebui poate să schimbăm stilul nostru de viață. Poate nu este implici în lucrare pentru că va trebui să schimbi prietenii. Va trebui să-ți schimbi programul. Poate va trebui să-ți schimbi gusturile. Poate va trebui să-ți adaptezi finanțele. Care este motivul pentru care te temi? De ce nu ești gata să te implici? Din păcate, această celulă pe care o alegi va determina și programul după care trăiești. O ați aminte de Sara. Dumnezeu a promis Sarei și lui Avram că îi va face roditori în așa fel încât vor umple pământul. O seminție deosebit de numeroasă va porni din ei. Totuși, Sara nu a crezut că Dumnezeu poate face ceva nou. După ce atât de mult timp i-a făcuse ceva vechi. Nu putea să creadă că Dumnezeu poate face ceva nou cu un bărbat care este atât de bătrân. Nu putea crede și limitările acestea au făcut-o să o pună în brațe pe slujitoarea lui. Ei. Și rezultatul a fost Ismael sau echivalentul dezastrului. Asta pentru că Sara a acționat conform butiuței pe care ea însă și-a construit-o. Oare chiar poate face Dumnezeu așa ceva cu viața mea? Oare chiar pot să mă multiplic? Oare chiar pot să fac ucenici? Oare chiar pot să schimb lumea? Sara a râs când Dumnezeu a vorbit. Săptămâna trecută am fost în Anglia. Acum 3 săptămâni am fost în Germania. Și cântam o cântare mai înainte. Și eu s-a rugat pentru cei care sunt plecați în diaspora. Am văzut oameni plecați din această biserică, cărora le pare rău că nu au ocazia să se implice într-o lucrare. Nu au o biserică. Și ar dori acum să fie aici. Dar cu toate acestea, sunt unii dintre ei care merg mai departe și se investesc în alți oameni. Și Cuvântul Lui Dumnezeu este predicat în toată Europa. Și poate în toată lumea, prin oameni care au plecat în această biserică. Săptămâna trecută eram cu niște directori de școală efectiv din toată lumea. Africa de Sud, Australia, Europa, Canada, Statele Unite. Și la sfârșitul lecțiilor pe care le-am avut și întâlnirilor pe care le-am avut, am fost întrebați de unde suntem și de ce suntem acolo. Și Dumnezeu a făcut să fiu ultimul care am vorbit, deci eram în față. Dar majoritatea oamenilor se vorbeau despre școala pe care o au în biserica lor, despre lucrarea pe care o avem în biserică și
Dumnezeu ne-a vorbit de ce suntem aici, de ce facem ceea ce facem. Și m-am ridicat și am spus într-o biserică mică din România. Dar viziunea noastră este să schimbăm literalmente lumea. Pentru că visul nostru este mai mare decât noi. Visul nostru este să schimbăm literalmente lumea. Dar știți cum începe? Prin faptul că te schimbi tu. Aici începe schimbarea lumii. Avem oameni în această biserică, în toată lumea. Și poate vă mai plecați și slava Domnului, deși a fost o frustrare ani de zile că pleacă oamenii, sunt bucuros când pleacă oamenii. Dar să plece acolo cu gândul acesta, Dumnezeu are un plan cu viața mea. Din păcate suntem atât de concentrați pe agenda noastră, știm ce ne-am propus pentru noi, ca și acești ucenici care, când Dumnezeu, când Iisus Hristos înviază și vine în mijlocul lor și le spune, vreau să vorbesc despre Împărăția lui Dumnezeu, vreau să vă vorbesc despre planul meu măreț, vreau să vedeți cum puteți schimba lumea. Și ucenicii întreabă în versetul 6, deci apostolii când erau strânși la un altul, l-au întrebat, Doamne, în vremea aceasta ai de gând să așezi din nou Împărăția lui Israel? La fel ca și noi, ucenicii nu au înțeles. Planul lui Dumnezeu cu viața ta este un plan mondial. Păi, Doamne, dar am probleme la servici. Doamne, am probleme în familia mea, am probleme cu copiii mei, am probleme cu soțul, cu soția, am probleme financiare. Iisus se uită la noi și spune, eu vreau să-ți vorbesc despre Împărăția lui Dumnezeu. Vreau să-ți spun despre planul meu mondial, global. Vreau să-ți vorbesc despre planul meu veșnic. Dar tu vorbești despre agenda ta. Tu vrei să limitezi lucrarea mea la problemele tale mărunte, minore. Vreau să spun aici, Dumnezeu nu-i pasă. Dumnezeu nu-i pasă de problemele noastre. Dumnezeu îi pasă și știe fiecare problemă pe care o avem. Biblia spune, nu ne cadă un fir de păr, fără ca El să știe. Dar care este concentrarea noastră? Ucenicii mei, Doamne, acum ne vei face dreptate în Israel. Doamne, acum că ai înviat din morți, vei distruge poporul roman. Și Dumnezeu le spune, nu ați înțeles. Voi vreți să limitați lucrarea mea la agenda voastră. Dar planul meu este mult mai mare decât curtea voastră. Planul meu în care vreau să fiu parte este mai mare decât problema prin care treci. Este un preț pe care putem să-l plătim și pe care trebuie să-l plătim. Dar este momentul că anul acesta să avansăm. Să ieșim din cutiuța noastră. Din moment ce cutiile în care trăim sunt create și construite de noi înșine, înseamnă că tot noi le putem demola. Și putem lua niște decizii astăzi ca să demolăm stilul vechi de viață. Poate suntem creștini izbăviți din Egipt, dar ne învârtim în jurul cozii în pustie. Și Iisus spune, Dumnezeu spune, nu vor intra în țara aceea. Au văzut minunile mele și totuși nu cred în mine. Ai văzut minunea mântuirii în viața ta și totuși nu crezi că Dumnezeu poate rezolva problema ta. Ai fost mântuit. Asta este cea mai mare minune. Ai fost scos din niște stil de viață și acum treci printr-o problemă și nu crezi că Dumnezeu o poate rezolva. Nu vezi rezolvarea. Nu limita pe Dumnezeu, nu limita planurile Lui. Dumnezeu îți va sparge cutiuța la un moment dat. Doar pentru a te scoate de acolo. Știu că deja anul acesta, mulți dintre noi am fost loviți de durere. Deja au trecut nici 2 luni din anul acesta și unii trebuia să pierdut pe cineva drag. Unii dintre voi ați pierdut un copil nenăscut. Unii dintre voi sunteți descurajați. Unii dintre voi sunteți pe muche de cuțit cu căsnicia.
Unii dintre voi v-ați pierdut serviciul. Alții v-ați pierdut sănătate. Dar Dumnezeu ne cheamă să ieșim din cutiuța noastră. Dumnezeu spune să ne ridicăm ochii de pe agenda noastră și să aducăm o privire la planul Lui pentru noi. Ce vrea Dumnezeu de la tine? Cu toate lucrurile prin care te trece Dumnezeu anul acesta. Ce cere Dumnezeu de la tine? Dacă în dimineața aceasta vom lua decizia să ne bazăm doar pe cuvântul Lui, asta înseamnă că trebuie să păstrăm tot timpul câteva șuruburi nestrânse sau câteva cuie nebătute. Asta înseamnă că niciodată nu vom bate cuiele în planurile noastre în așa fel încât să nu-i dăm voie lui Dumnezeu să intervină. Înseamnă că trebuie să fim flexibili și să lăsăm pe Dumnezeu să intervină. Să nu bătem în cuie toate gândurile noastre, planurile noastre. Asta ne-am propus. Și atât de bine planificăm încât Dumnezeu nu mai are loc să intervină. Tot timpul trebuie să lăsăm pe Dumnezeu să desfacă poate ceea ce am crezut că trebuie să fie făcut. Când El plănuiește ceva în viața noastră, Dumnezeu ne va trece prin niște evenimente împreună, în așa fel încât să ne atragă atenția. Cine este astăzi împreună cu mine? Aici. Într-o situație imposibilă. Dacă poți să ridici mână. Dacă ai curaj. Eu sunt. Într-o situație imposibilă. Multe mai. Și unii dintre voi nu ați avut curajul să ridicați mâna. Și cine dintre voi este aici astăzi și poate spune, sau poate este gata să arunce prosopul, să spune, Doamne, sunt la capătul puterilor. După patima lui, li s-a înfățișat viu prin multe dovezi, arătându-lui se deseori, timp de 40 de zile, și vorbind cu ei despre lucrurile privitoare la Împărăția lui Dumnezeu. Ceea ce face Iisus Hristos aici este ceva extraordinar. Pentru că sunt convins că ucenicii ăștia, după ce le-a murit liderul, sunt convins că și ei, unii dintre ei, cel puțin, treceau în situații imposibile. Dar Dumnezeu a vrut să le arate, așa voi lucra de acum încolo. Când nici nu te aștepți, când nici nu mai este nicio speranță, atunci mă voi arăta dintr-o dată în mijlocul vostru. Atunci când vă veți ruga împreună. Atunci când, după ce va muri Lazar, când vei crede că este prea târziu, atunci Dumnezeu va întâlni și va spune, sunt aici. Ăsta este modul în care voi lucra de acum încolo. Voi apărea și voi dispărea. Voi apărea și voi dispărea. Când nici nu te aștepți, atunci voi veni în mijlocul tău. Atunci voi veni în ajutorul tău. Este interesant că Iisus Hristos n-a venit să le spună, știi, îmi pare rău că ți-ai pierdut copilul. Îmi pare rău că ți-ai pierdut slujba. Iisus a venit și le vorbea despre Împărăția lui Dumnezeu. Ce este viața asta, fraților? În comparație cu veșnicia. Prin ce trebuie să trecem, ce trebuie să suferim? În comparație cu planul lui Dumnezeu veșnic. Și ucenicii spun, Doamne, dar când vei rezolva problema asta cu poporul roman, cu împărăția ta, cu cei care mă urăsc, cu dușmanii mei? Și Iisus le spune, nu e treaba ta. Nu este treaba ta. Treaba ta nu este să te îngrijorezi de problemele tale. Treaba ta este să vezi ce este pe agenda mea. Treaba ta este să vezi care este rolul meu cu tine. Care este rolul tău în Împărăția lui Dumnezeu. De restul mă voi ocupa eu. El le-a răspuns. Nu este treaba voastră să știți vremurile sau soroacele
Pe acesta Tatăl te-a păstrat sub stăpânirea sa. Și ce trebuie să știi? Tu cel care suferi. Tu cea care suferi astăzi. Trebuie să știi ce spune Biblia aici. Toate acestea le-a păstrat Tatăl sub stăpânirea sa. Trebuie să știi. Singurul care trebuie să știi este că Dumnezeu este suveran. Atâta trebuie să știi. Doamne, dar când? Nu. Dumnezeu este suveran. În mâna Lui este întreg universul. Asta include și problema ta. Și problema mea. Doamne, dar nu știu cât de tare doare. Ba știu. Unde este rolul tău în Împărăția Lui Dumnezeu? Atunci când durerea și problemele noastre spun sfârșit, prezența Duhului Lui Dumnezeu în viața noastră spune va urma. Atunci când nouă ni se pare că suntem la capăt de drum, Dumnezeu ne spune, mergeți în Ierusalim și voi se va coborî o putere. Va fi Duhul Sfânt în voi. Cu toate problemele voastre. Vă voi da o putere prin care veți putea trece peste orice. Acesta este planul meu. Învierea lui Iisus ne spune că nu este un sfârșit, ci este doar un început în viața noastră. Să nu fim din aceia care nu doresc să înainteze. Să nu fim din aceia care nu doresc să zlărgească orizonturile. Poate ai avut o săptămână grea. Poate ai o viață grea. Poate ai probleme la serviciu, probleme de familie, de sănătate. Dumnezeu te cheamă în dimineața aceasta să ieși din pătrățița ta. Și atunci când Dumnezeu îți poruncește mișcă-te sau mori, El îți va da putere. Putere de sus. Astfel, ca să rezolvi problema ta astăzi. Să da putere să devii ceea ce nu ai fost. Și pentru ce este această putere? Versetul 8 spune că voi veți primi o putere când se va pogorî Duhul Sfânt peste voi și îmi veți fi martori. Ce se întâmplă atunci când Dumnezeu ne forțează să ne scoată din cutiuța noastră? 40 de zile Iisus s-a întâlnit cu ucenicii. Cu oameni care au crezut, lucrurile s-au sfârșit. Învățătorul nostru este mort. Și în aceste necazuri Iisus se arată și le spune: eu am biruit moartea. Am biruit orice altă problemă pe care ai putea să o ai. Și Iisus va călca în acea problemă împreună cu noi. Și te va arăta care este această putere la lucru. Cât timp rămânem pe această hartă, harta necunoscutului, nu vom fi gata să schimbăm nimic cu adevărat. De ce nu vrei ca anul acesta să fie altfel? Poate de mulți ani te-ai complăcut în aceste probleme și spui: Doamne, asta nu se mai schimbă nimic. Poate să momentul ca anul acesta să schimb ceva. Și îmi spune: cum poate să schimbe asta viața mea? Uitați-vă un pic ce le spune Iisus. Și vreau să vedem un pic implicațiile și cu asta pe încheia. Oamenii care nu doresc să iasă din cutiuța lor, tot ce văd este pe sine însuși. Se văd doar pe ei. Oamenii care nu vor să treacă mai departe, văd problemele lor, nevoile lor, drepturile lor, planurile lor și niciodată planurile lui Dumnezeu. De ce nu ai profitat în dimineața aceasta de această nouă ocazie? Ca anul acesta să schimbi lucrurile. Chiar și atunci când nu înțelegi ce se întâmplă, poți avea de plină încredere în ceea ce face Dumnezeu. Sunt niște situații în viața mea, în momentul de față, care chiar nu înțeleg ce vrea să facă Dumnezeu. Dar am încredere în inima Lui.
Poate nu văd mâna lui la lucru acum, dar am încredere în inima lui. Și stau în fața dumneavoastră să vă încurajez. Că chiar nu vedeți mâna lui la lucru. Să aveți încredere în inima lui. Pentru că inima lui este pentru noi, nu împotriva noastră. Și ce poate să ne facă omul? Dacă el este pentru noi. Ce poate să facă boala? Ce poate să facă cel rău? Dacă el este pentru noi. Felul în care vom trece pe problemele noastre este prin mărturia noastră. Iisus spune aici, veți fi martori. Și uitați-vă ce spune Iisus aici. Veți fi martori în Iudeea. În Ierusalim. În Iudeea. Și în Samaria. Și până la marginea pământului. În primul rând în Ierusalim. Vă voi da putere, spune Iisus Hristos, acum unde ați fost slabi. Acolo unde nu m-ați văzut pe mine la lucru. Iisus Hristos, la Ierusalim, într-o singură zi a fost la Golgota, în Ghețimani, la Bata, Golgota, în aceea zi, la Ierusalim. Acolo unde eu am părut slab, spune Iisus, acolo voi mă veți mărturisi. Acolo unde parcă, ca și cum eu nu am putut interveni, voi mă veți mărturisi. Iudeea. Acolo unde ați fost urâți. Ucenicii au spus lui Iisus să nu meargă în Iudeea. Pentru că este urât acolo și acolo îl vor răstigni. Iisus zice, vă voi da putere să mă mărturisiți într-un domeniu dominat, într-un mediu dominat de ură. Știți ce Dumnezeu, cu toate că mă bucur că ați venit în dimineața aceasta la biserică, Dumnezeu nu este impresionat de cât de mult îl mărturisim aici la biserică. Nici de cât de frumos cântăm. Știți de ce? Pentru că aici nu întâmpinăm niciun fel de opoziție. E ca și cum am întrebat pe un fotbalist câte goluri poți să dai cu poarta goală. Oricine poate să dea gol cu poarta goală. Dumnezeu este impresionat de mărturia noastră acolo în mediul acela șovin. În mediul acela rasist. În mediul acela unde Iisus Hristos este urât și noi suntem urâți. Acolo trebuie să mărturisim. Și Biblia spune că ne va da o putere să facem lucrul acesta. Avem puterea Duhului Sfânt în noi, care ne dă această putere. Dar mă bucur că mai este un loc înainte să fie în toată lumea. Și anume în Samaria. Dacă Iudeea este locul unde oamenii ne urau, Samaria este locul unde tu urai. Samaria este locul unde evreii urau pe samariteni. Și poate este cineva în apropierea ta cu care ai discrepanțe etnice, financiare, religioase, sociale. Poate chiar în relațiile tale. Și Iisus îți spune, mergi la ei, mergi la el, mergi la ea și acum mărturisește-mă. Îmi vei fi martor trecând peste anumite prejudecăți. Îmi vei fi martor trecând anumite granițe. Îmi vei fi martor când vei sta în fața unei persoane care va fi surprinsă. Ce cauți aici, de fapt? Parcă mă urai. Vreau să te duci acolo unde oamenii nu se așteaptă. Pentru că nu vreau să te gândești doar la tine. Nu vreau să te gândești numai la tine. Vreau să mă las să te folosesc și prin aceasta să primesc laudă. Prin faptul că tu renunți la tine. Cum vrea Dumnezeu să te folosească anul acesta? Ce vrea Dumnezeu să facă cu tine? Dincolo de problemele tale. Vreau să plecăm capul, Doamne, cu oameni. Așa cum stăm, acolo unde sunteți. Să închidem ochii și să plecăm capul.
Dacă îi dai lui Iisus locul 2 în viața ta, înseamnă că de fapt nu îi dai niciun loc. Și nici nu vrea un alt loc. Dacă altceva în viața ta este mai important decât Iisus și planul Lui, înseamnă că Iisus nu este important. De ce n-ai începe astăzi o viață total nouă? De ce n-ai fi gata astăzi să treci peste problemele tale și să vezi care e planul măreț al lui Dumnezeu? Care este lucrul legat de împărăția Lui, nu de problema ta? Când Iisus devine cu adevărat Domnul tău, îți dă o agendă nouă. Agenda lui Dumnezeu. Și atunci nu mai poți fi frustrat. Atunci când în mintea ta este împărăția lui Dumnezeu, indiferent ce-ți fac oamenii, indiferent cum te-au dezamăgit, ai altă perspectivă. Poate ești aici în dimineața aceasta și nu-L cunoști pe Dumnezeu. Vreau să nu pleci din locul acesta fără să ai această ocazie. Să cunoști pe acest Domn care este suveran peste orice problemă. Și dacă ești aici în dimineața aceasta și vrei să-L cunoști pe Dumnezeu, așa cum stăm, ca un plecat cu ochii închiși, ridică o mână și apoi las-o jos. De asta spui și eu, vreau să-L cunosc pe acest Dumnezeu. Ridică o mână și apoi las-o jos. Mă voi ruga pentru tine, dacă este cineva. Doamne, vreau să te cunosc. Vreau să fii suveran și în viața mea. Este cineva? Dacă spui că îl cunoști pe Dumnezeu, hai să rugăm în dimineața asta să ne ajute să nu alergăm fără de folos. Să nu repetăm anii vieții noastre. Greșelile din anii vieții noastre. Ci să avem astăzi o întâlnire specială cu El. O perspectivă specială. Doamne, vreau să văd tu din perspectiva Ta. Doamne, nu vreau să văd această problemă. Vreau să văd care este rolul ei în viața mea. Vreau să văd cum pot să te glorific în viața mea. Doamne, te ceresc înaintea Ta. Și vreau să-ți mulțumesc, Doamne, că Tu cunoști fiecare persoană care a pășit aici, în locul acesta. Prin Duhul Tău Sfânt, Doamne, Tu cunoști exact nevoile noastre. Exact nevoia fiecăruia dintre noi. Aș vrea să nu plecăm din locul acesta, Doamne, fără o soluție. Doamne, chiar atunci când nu Te vedem la lucru, Doamne, atunci trebuie să ne încredem în planul Tău și în faptul că Tu vei face ca lucrurile să se întoarcă spre binele nostru. Doamne, dă putere celor care trecem prin necazuri. Dă-ne răbdare celor care nu mai avem răbdare. Doamne, dă-ne dragoste celor care avem nevoie de dragoste. Dă vindecare acolo unde este nevoie de vindecare. Dă viziune, Doamne. Ajută să ne ridicăm ochii de problemele astea și să vedem, să avem o altă perspectivă. Lucrează la oamenii care sunt aici și la cei care nu sunt aici. Astfel încât planul Tău să fie împlinit cu viața noastră și cu familia noastră.